Salutare! Aici bate puțin tel vânticel, dar noi am ajuns la o plajă îndrăgită din zona Olteniei și anume plaja de la Bașcov. Să vă arăt, aici este parcarea, da? Aici veniți, cum ajungeți aici este pe partea dreaptă când se bifurcă drumurile, altfel prin partea stângă. O să vă arăt aici unde coborâți. O să coborâți la plajă direct cu mașina, dar puteți să o lăsați și aici sus, pentru că aici sus puteți să coborâți, sunt niște scări, da, e puțin mai greuț, dar coborâți și ajungeți la plajă. De obicei aici sus e mai liber. Uite, să vă arăt de aici priveliștea, mă urcai pe, ca și cocoșul aici la Dunăre, pe un stâlp, să-mi fac o filmare și să vă arăt în jos. Să vă arăt eu așa, fără mecla mea în fața, acolo în prim plan, cam așa arată, acolo e o geamandură. Trec și vapoare, Dunărea este foarte întinsă și acolo se văd niște mașini, sunt jos, da? Deci dacă o luați pe acolo prin stânga, cum ar veni, o să puteți să ajungeți pe la mașini. Și pe aici este zona pe unde coborâți. Uite, acolo mai e un om, se duce și la plajă frumos. Și pe acolo, practic, e drumul când se bifurcă pe partea stângă. Pe acolo o luați în jos ca să ajungeți acolo. Dar altă la dreapta ca să ajung aici la parcare de aici de sus. Ia să mă dau puțin mai jos, să vă arăt mai de aici. Scuze pentru zgomotul de vânt. Să vă arăt de aici de sus cum arată locul. Așa, și o să mergem imediat și jos să vă arăt și jos. Frumos, nu? Haide că e cald și noi trebuie să ne bălăcim puțin. Sau cel puțin cu picioarele. Pe aici sunt scările unde trebuie să cobori. Da, și sunt ceva scări, adică nu sunt puține. Și e recomandat să ții papucii, pentru că pe aici e cam abrupt și nu e foarte distractiv de sculț. Așa că recomand papuci. Uite, și de aici se poate vedea cumva puțin și plaja. Dar plaja vă arăt când ajungem acolo, că pe aici printre astea nu prea am ce să vă arăt. Așa că ne vedem jos. Și aici sunt ultimele trepte, am ajuns. Și aici e o terasă, barca acolo în depărtare. Și cam asta e. Ia să vedem încolo. Aici este apa. Oamenii care fac plajă, acolo e Andreea. Aici suntem de pe terasă. Cu oamenii care stau. Suntem pe terasa aia de se vedea în partea dreaptă și noi o să mergem undeva mai în dreapta, unde nu mai sunt așa multe șezlonguri, să ne așezăm și noi. Șezlongurile sunt cu plată, acum nu știu ce preț sunt. Cam asta a fost plaja Bașcov. Mergem spre plaja numărul 2, Bașcov fiind numărul 1, doar în numerotare, că așa ca notă eu îi dau o nota 6, să zic așa, pentru că pe plajă e cam mizerie și depinde foarte mult de cum e Dunărea. Dacă e foarte agitată, ea va fi tulbure și apa automat puțin mai rece și nu o să-ți placă așa de mult să te bagi într-o apă super tulburi. Dar când e mai liniștită Dunărea, apa e destul de ok. Acum urcăm pe scările astea nelimitate până aici, 98 cică, să vedem câte cări sunt în total. Eu intrai doar cu picioarele în apă, n-am avut să-i chef să intru pentru că e foarte tulbure. Și cum ziceam, pe total o nota 6. Acum mergem până la Mănăstirea Maglavit și văzui pe internet că acolo mai e și o plajă Maglavit. 125. 125 de trepte până aici. Dacă alegeți drumul ăsta, să știți că e ceva de urcat pe aici. Ia uite treptele. Ce mai frumos aici e că, vă mai spusei, sunt niște dușuri foarte, foarte bine, foarte bună idee să pun niște dușuri, că după ce te bălăcești într-o Dunăre plină de diverse deversări, să te speli și tu puțin, ceea ce e super ok. Ai toalete, loc de schimb, deci toate treptele, 166 de trepte, greu de urcat, că la coborâre e puțin mai legereanu. Hai, ne vedem în următoarea locație. Hei!